Centrul Cultural Județean Arad, Școala Populară de Arte, cu sprijinul Consiliului Județean Arad, a organizat această ediție, a 24-a, a festivalului concurs Popstar. Propunându-și să descopere talente interpretative autentice, concursul se adresează tinerilor soliști vocali de muzică ușoară din școli de arte, licee de arte, palate ale copiilor sau alte forme de educație muzicală. Mirela are 17 ani, vine din Arad și va interpreta Prin ochii tăi pot visa, compozitor Cristian Faur, și Something's Got a Hold on Me, Borodi Mirela. Prin ochii tăi pot visa, chiar dacă îți iubește cineva, prin vise te iubesc, sunt doar nu se va schimba.
participare. Începem cu ciobănița Selejan Iunia. Vonvia Robert Sergiu. Petraș Gabriela. Mânzat Loredana. Cărpineanu Silvana. Milin Raluca. Curt Larisa. Costea Bianca. Badea Narcisa Roxana. Premiul de încurajare din partea persoanei, ai știut tu de fapt? Din partea mea se acordă tinerei Crișan Adela. Să ai încredere în tine, că ai potențial foarte mare. Cozac, Dănuț, iei premiu special. Următoarea extragere. Mențiune. Mențiune se acordă tinerei Tohotan Iulia Elena. Tot o mențiune primește și Petrilă Maria. Felicitări! Ai început cu curaj, frumos! Tot mențiune se acordă tinerei Zolea Melisa. Dumitru Sonia, mențiune. Bravo! Premiul 3, dragii mei, se acordă tinerei Boroneanț Mădălina. Felicitări! Sunt superbe. Premiul 3, Tomuș Paul Gabriel. Premiul 2 de această dată se acordă tinerei Pop Patricia. Picioare egale. Felicitări! Felicitări! Și tot așa un buchet mare și frumos, de data asta îl va primi chiar de la Nico, Borodei Mirela. Premiul 2. Și diploma, diploma, nu? Așa. Premiul 1 o să-l nominalizeze Nico și florile vor veni din partea doamnei profesoare Claudia Oprea, pentru că merită aplauzele noastre. Ea este creierul și organizatorul principal. Să mai zic. Nico, premiul 1. Vrei tu neapărat eu aici? Ok. Bun. Deci premiul 1 se acordă tinere Jucșor Alexandru. Tinerului. Așa. Felicitări, un timbru frumos. Bravo. Vrei și diploma. Eleganță. Super. A știut. Și mai există un premiu 1. Oare? Da, mai există un premiu. Că n-am ochelari, îmi cer scuze. Un premiu 1 care merge
cu un buchet de flori de la Nico la Boc Iulia. Felicitări! Bravo! Să aveți noroc de la Dumnezeu cu toții! A fost foarte frumos, am avut mari emoții, deși se zice că sala când e plină atunci mai mari emoții, dar a fost destul de goală și nu se ține cont de asta. Concurenții foarte buni, am avut concurență și sunt foarte mulțumită de mine pentru că am primit premiul, am primit locul 2 și ce să spun, le urez succes celorlalți concurenți, mă bucur că am participat la concurs și sper să ne vedem la următoarele concursuri. Tot așa, să ținem tot așa.